aici în casa de rugăciune, pentru cel ce a fost Măcșoară Hăinuț, tată, bunic, străbunic, fratele nostru de credință, frate în cor, vecin, rudeni de aproape sau mai departe. Dorim să cerem ajutorul Domnului și pentru această slujbă și totodată Domnul Dumnezeu să vă aducă mângâiere și ajutor și peste momentele acestea. Ați trecut prin greu mai înainte, ați trecut prin greu zilele acestea și va fi și o altă perioadă fără fratele Hăinuț, dar Domnul care v-a purtat de grijă până aici, o să vă poarte de grijă și mai departe. Pentru că Dumnezeu este credincios în tot ceea ce face. Îl rugăm pe fratele Ion Ionuțescu, iarăși un veteran de vârstă și un prieten bun al fratelui Hăinuț, să ceară ajutorul și binecuvântarea lui Dumnezeu peste slujba care te stă înainte. Te binecuvântăm, te slăvim și te onorăm, Tată, iubit în cerul și veșnic lui Dumnezeu. Preamărim numele Tău și înălțăm dragostea și puterea Ta. Îți mulțumim că prin îndurarea Ta și în această dupămasă ne-ai dat posibilitatea să venim în această casă de rugăciune, să avem parte, Doamne, de un serviciu finet cu Nebru. Și acum te rugăm din aici, în acest loc, ne îndreptăm gândurile și glasurile noastre spre Tine, te cunoaștem Dumnezeu al îndurărilor, Dumnezeu al binecuvântărilor, mai mult decât atât și Dumnezeu al mângâierilor. Te rugăm, Doamne, să binecuvintezi lucrarea Ta, să binecuvintezi lucrarea de evangelizare, să binecuvintezi frații care vor rosti cuvântul Domnului. Te rog, Doamne, binecuvintează-i, întărește-i prin Duhul Sfânt și ajută-i, Doamne, să mărturisească Evanghelia Ta. Mai mult decât atât te rugăm, Doamne, în numele scump a Domnului Iisus Hristos să binecuvântezi și familia întotdeauna. Doamne, chiar și în aceste momente și în această situație, Doamne, Tu ai cuvânt de mângâiere pentru fiecare. Te rugăm, Doamne, prin Duhul Sfânt și prin cuvântul Tău, să mângâi toate inimile întârstate, pentru că ești Dumnezeul mângâierilor. De atâtea ori ai venit în ajutorul nostru când Te-am chemat și Te chemăm și în această dupămasă, vino în ajutorul nostru. Revarsă binecuvântarea Ta peste întreaga adunare și lucrează, Doamne, în inima fiecăruia mântuirea, slăvit să fie numele Tău în veci. Te preamărim și Te binecuvântăm și în mâna și în brațul Tău încredințăm întreaga lucrare și îți mulțumim că Tu lucrezi. Amin. Amin. Să continuăm să cântăm cu cântare comună pentru slava lui Dumnezeu. Se va cânta cântarea minunată, mireasa-și va cânta Iisul dorit, și se va începe nunta așteptată, pace cel lume și-n primăvara biruit. Eroii slavei vin acum acasă,
folosim cuvântul lui Dumnezeu, care ne ajută, care ne sprijinește, care ne mângâie, care ne direcționează în viață. De aceea citim Psalmul 90, primele 12 versete, să urmărim cu respect cuvântul lui Dumnezeu. Doamne, Tu ai fost locul nostru de adăpost din neam în neam, înainte ca să se fi făcut munții și înainte ca să se fi făcut pământul și lumea, din veșnicie în veșnicie, Tu ești Dumnezeu. Tu întorci pe oameni în țărână și zici, întoarceți-vă fiii oamenilor, căci înaintea Ta 1000 de ani sunt ca ziua de ieri, care a trecut și ca o strajă din noapte. Îi mături ca un vis, dimineața sunt ca iarba care încolțește iarăși. Înflorește dimineața și crește, iar seara este tăiată și se usucă. Noi suntem mistuiți de mânia Ta și îngroziți de urgia Ta. Tu pui înaintea Ta nelegiunile noastre și scoți la lumina feței Tale păcatele noastre cele ascunse. Toate zilele noastre pierd de urgia Ta. Vedem cum ni se duc anii ca un sunet. Anii vieții noastre se ridică la 70 de ani, iar pentru cei mai tari la 80 de ani. Și lucrul cu care se mândrește omul în timpul lor nu este decât trudă și durere, căci trece iute și noi zburăm. Dar cine ia seama la tăria mâniei Tale și la urgia Ta, așa cum se cuvine să se teamă de Tine. Învață-ne să ne numărăm bine zilele, ca să căpătăm o inimă înțeleaptă. Amin. Amin. Se pot reocupa locurile și tinerii vor cânta și vor lăuda pe Domnul cu o cântare. Încerc
pustiuri, prin munți, prin peșteri și prin crăpăturile pământului. Toți aceștia, măcar că au fost lăudați pentru credința lor, totuși n-au primit ce le fusese făgăduit. Pentru că Dumnezeu avea în vedere ceva mai bun pentru noi, ca să ne ajungă ei la desăvârșire fără noi. Apreciem prezența fiecăruia în locul acesta, a rudenilor de aproape sau de departe, a sătenilor, a vecinilor, a cunoscuților acestei familii, care în numărul acesta frumos v-ați silit să fiți la această slujbă de mormântare. Aceasta pentru că l-am apreciat și îl apreciem pe fratele Ionuț, pentru că a fost un om deosebit printre noi. Doar câteva crâmpeie de istorie, din istoria aceasta frumoasă, dar și zbuciumată, a fratului Ionuț, a familiei Pușoară. Se naște în comuna Sărășin, satul Trăuaș, în 25 aprilie 1937, anii înainte de al doilea război, marcați de necazuri de suferință și care împodobesc sărăcia acestei familii. O familie modestă și săracă. În perioada aceea, în satul Trăuaș, vine un preot mai în vârstă, care era participant la oastea Domnului. Și are loc o trezire spirituală în satul Trăuaș. În timpul acesta, mulți primesc botezul cu Duhul Sfânt în Biserica Ortodoxă. Rugându-se acolo, cântând, se coboară Duhul Sfânt peste ei. În timpul acesta, mama, Anișca, Ana,
fratelui Hăinuț, a sorei Renuța, care este încă în viață, și a fratelui Aurel, care a plecat mai înainte. Mama, deci, se hotărăște de Domnul. Și primește credința creștină, credința pentecostală și se înfilipează Biserica Pentecostală din Romaș 1941. Fratele Hăinuț, tânărul Hăinuț, la 20 de ani, merge la armată și face 3 ani de armată la București, în șartiere de muncă, pentru că nu a avut posibilitatea să facă școli. Aici învață meseria de zidar, pe care o iubește foarte mult toată viața, dar mai este și tăutrar, mai face și alte lucrări și sudor. A fost un autodidact. A învățat meseriile și a făcut chiar artă din meseriile acestea pe care le-a îndrăgit foarte mult. După ce vine din armată, sufletul său intră într-o frământare, într-o căutare. Este foarte descumpărit, dezamăgit de viața destrăbălată a familiilor tinere din sat. Mama îl îndeamnă la povință. Va spune mereu și mereu fratele Hăinuț de expurile sale: mama Anișca s-a rugat pentru mine. Eu m-am împotrivit mult și n-am vrut să mă pocăiesc. După 20 de ani de rugăciune, Dumnezeu ascultă rugăciunea mamei. Că Dumnezeu ascultă rugăciunea mamei. Fratele Hăinuț se hotărăște să slujească pe Domnul și încheie legământ cu Domnul. La 24 de ani este botezat în apă de către Ruprea Dumitru în Valea satului Trăoaș. Apoi are frământarea aceasta mai departe să primească și botezul cu Duhul Sfânt. Și mereu va spune la stăruințele de botezul cu Duhul Sfânt la care m-am participat și aici să vă vedem că eu știu asta, că am fost cu dânsul și cu fratele Sălică, că am fost în alte locuri cu fratele Hăinuț la stăruință și la Glogovăț, am fost cu dânsul la stăruință și în alte părți, la Trăoaș, am mai fost. Spunea, am ajuns așa descurajat. Parcă nu mai primeam botezul cu Duhul Sfânt, am stăruit și la un moment dat am zis, așa de păcătos că pe mine Domnul mă primește, nu mă iubește. Ei, prin descoperirea fraților care am fost atunci, m-au trecut dialul la Trăoaș de la Turnești și într-o seară primește botezul cu Duhul Sfânt și va fi un exponent important în cuvintele sale, în gândurile sale, în sfaturile sale pentru botezul cu Duhul Sfânt. Mereu și mereu va spune și la demnurile de rugăciune pe care dânsul ni le dădea, va fi la subiectul. Să fim plini de Duh. Să fim plini de Duhul Sfânt. Asta e rugăciunea pe care El mereu și mereu o promova. Apoi, în 1962, fratele Hăinuț se căsătorește cu Olariu Ana, Anuța, și cu care duc jugul căsniciei a familiei 40 de ani, din satul Mădrăgești. Și este ginere la Mădrăgești, o perioadă. Acolo, la Mădrăgești. Și lucrează și acolo și atunci l-am cunoscut. Și eu, în perioada aceea, că a venit la Iacobin, la muncă, să zidească, să construiască. Și venea la părinți, la bunici, pentru rugăciune, chiar și în timpul zilei. Pentru că a fost un iubitor de familie, ai familiei și pentru că a primit această pocăință autentică, adevărată. S-au născut în familia aceasta 15 copii, din care 12 trăiesc. Hai să amintim pe aia care mai trăiesc. Și Domnul să-i binecuvânteze și să-i mângâie împreună cu familia lor. Vasile, Florin, Florica, Sora, Marin, Anica, Pavel, Mariana, Teofil, Valeria, Daniel, Ioan, David.
Dumnezeu să vă binecuvânteze. Știu că venea fratele Dumitru de multe ori la ei acasă. Erau bolnavi de copil. Sora Anuța a fost bolnăvicioasă. Și venea și rugăciuni. Și fratele Ionuț mereu și mereu mă spune, am venit odată la Timișoara cu un grup de tineri și am cântat și printre ei era și un negru de culoare, Steve. Și veneam pe drum aici spre adunare. Am trecut pe lângă sora Maria Firuț, tot de la Tăuș. Și mai câteva sori. Și când s-a uitat și l-a văzut pe negru ăla, au zis, vai ce negru e, gaful mingi. Dar Steve acela s-a rugat pentru sora Anuța. Aici la adunare sau o caz nu mai țin minte. Și fratele Ionuț nu va uita asta toată viața. Negru ăla s-a rugat. Și Anuța a fost vindecată. Și a fost tămurită. Trebuie să fie Domnul. Amintea asta, povestea asta, ne spune asta, ne încuraja. Da, prin toate greutățile pe care au trecut, au mers înainte, nu s-au dat înapoi, așa cum spuneam, a fost un iubitor al familiei. Iubea copiii, iubea nepoții. Și știți că îi mai prindea pe aici până la adunare și îi lua la piept. Ca să nu mai fugă până la adunare, cam pe aia, dar și pe că iubea. Și am avut și surprize, că au copii ăștia care acționau instant, care nu se lăsau prins de dânsul. A iubit copiii, a iubit. A fost o desfătare pentru el să-i vadă pe copiii ăștia, pe pruși, pe nepoți, când ești aici, cu grupurile, cu instrumentele. Asta era desfătarea lui. Și că am criticat deodată că prea mult vorbim, să mai lăsăm copiii ăștia să cânte, să laude pe Domnul. Ei, ajunge și la sâmbăteni, ajunge prin descoperire, prin sfat de la Duhul Sfânt, împreună cu fratele Sălică, cu colaboratorii dânsului, cu fratele Luciu, care ne va spune și dânsul câteva gânduri, câteva istorie, a ajuns aici pe vatra aceasta, pentru că Dumnezeu a avut un plan deosebit cu oamenii aceștia, cu înaintașii noștri aici, să se formeze o biserică aici. Au construit acolo la fratele Sălică, apoi aici, fratele Ionuț a fost tâmplarul care a făcut toată tâmplăria de lemn, de gorul, a mers să caute gorul uscat, nu știu unde găsit pe dealurile astea, și a venit și a făcut o lucrare frumoasă, îi plăcea să facă calitate. Și își făcea scule, el personal își făcea scule. Domnul a îngăduit ca după 40 de ani de căsătorie, sora Anuța să plece de veșnicie și dânsul să rămână pentru 20 de ani, dar a rămas statornic, a rămas fidel familiei Domnului Bisericii și a acceptat voia lui Dumnezeu și în situația respectivă, sora Anuța va avea un vis înainte și a spus, am văzut că nu te-am văzut cum mergeai singur pe un drum și de acum încolo m-a trebuit să merg singur. Sora Anuța a primit înștiințare de la Domnul că viața ei se sfârșește pe pământul acesta, dar pe cei dragi, pe copii, să încredințeze prin Domnului, că Domnul le va purta de grijă și Domnul vă va purta de grijă și în continuare. Numele Domnului să fie lăudat. Apoi, am observat în ultima parte a vieții fratelui Ionuț, chiar anul trecut, a venit la adunare luni seara, joi seara, vineri seara, duminică, la toate slujbele. Chiar dacă era mai neputicios. Chiar dacă la 85 de ani. Am spus la fratele nu se pregătește de plecare. Fratele nu simte că e plecarea. Și îl întrebam cum este. Și spunea, bine, nu atât de mult comunica, pentru că sigur a fost afectat cumva și oxigenarea creierului și a fost în situația aceasta. Dar
Cum e? Bine. Și Domnul a chemat acasă. Domnul a împlinit o dorință a dânsului. O rugăciune a dânsului. Fratele Ionuț mereu și mereu s-a rugat și a spus așa: Doamne, vreau să nu fiu povară pe nimeni. Și nici eu să nu sufăr. Așa s-a rugat. E bună rugăciunea. Foarte bună. Foarte bună rugăciunea asta. Doamne, ajută-mă să nu fiu povară pe nimeni și ajută-mă să am o trecere ușoară, o trecere frumoasă. Dar să știți că putem avea o trecere frumoasă dacă rezolvăm problema păcatelor. Și a păcatelor după legământ, pe care le facem acum. Vinovățile astea pe care le mărturisim și le trimitem mai înainte să se rezolve. Și avem o trecere ușoară. Iar dacă nu le rezolvăm și te lăsăm, așa, vine într-o zi moartea și vine necazul înainte de moarte. Vine, eu știu, plata, facturile, realitate și trece printr-un pic de suferință, printr-un pic de bolă. Dar putem să cerem ca Domnul să fim binecuvântați și la înmormântare. Și mormântarea noastră să fie pentru slava lui Dumnezeu. Domnul să binecuvânteze familia îndurerată, acești copii și familiile lor. Dumnezeu să vă ajute să rămâneți tari în Domnul, să rămâneți uniți, să vă invitați pe sora, că ea a fost mama voastră, acum multă vreme. Invitați pe sora să-i acreditați un mandat important. Și să mai veniți pe acasă. Când sunteți ocupați, mai faceți de rost de întâlniri speciale de familie. Și mai povestiți. Mai povestiți. Mai povestiți de Renuț, mai povestiți de Anuța, mai povestiți de unul de altul, vă mai uitați de poze. Oricum, pe tine uitarea te va aștepta. Și nu trebuie să fim supărați pe ceea care ne uită. Nu. Oricum, uitarea este un proces natural, firesc și vom fi uitați. Încetul cu încetul vom fi uitați. Oricât am fi făcut, pentru că viața e atât de aglomerată, atât de înfrământată viața, atât de întortocheată viața, nu avem din toată ziua să trăim numai cu amintiri. Trebuie să vedem înainte, și de când în când ne mai aduce aminte și de tata și de mama, cine a fost, cum a fost. Da, este un proces normal. Ce se întâmplă, Domnul Dumnezeu să își continue lucrarea mai departe. Și acum mai cântăm cu fanfara. După aceea, nepoata Anda ușoară recită o poezie, apoi nepoții aduc o cântare pentru slava lui Dumnezeu și apoi îi vom da loc fratelui Nuțu, Costea Ioan, se la Mânticești, care l-a cunoscut bine pe fratele Ionuț și ne va spune câteva gânduri și apoi și fratele Gică, care încă a rămas cu noi, neamul de la Putna, din Departata Bucovină, să ne aducă câteva gânduri și apoi sigur că vom avea un mesaj important pe care îl așteptăm cu toții, fratele Emanuel Fedul, păstor la Tej, este împreună cu noi și cu familia, Domnul să binecuvânteze, ne va duce cuvântul lui Dumnezeu pentru noi în această după-masă. Și, sigur, slujba aici va fi mai largă, un pic, apoi vom merge la cimitir, acolo va fi scurt, așa cum bine cunoașteți și știți, lucrarea de înmormântare. Continuăm cu cele spuse.
Ce-i viața ta, Valentin Popovici? Ce-i viața ta? E o peniță pe care scrii mereu pe un drum. Și apoi, la ultima portiță, când vrei să-l ștergi ca pe o tăbliță, nu se mai șterge, nici de cum. Și vorbe în vânt, și fapte rele, rămân pe veci, ca într-un album. Păzit-i scrisul tău de stele, de-ai pune mari întregi să-l spele, nu se mai șterge, nici de cum. Să nu te minți că în veșnicie trecutul tău se face scrum, căci Dumnezeu stă în mărturie, că în fața Lui tot ce se scrie nu se mai șterge nici de cum. În ceasul greu de judecată îți vei citi întregul drum, vei izbucni în plâns deodată, dar nici o slovă lăcrimată nu se mai șterge nici de cum. Nu poate șterge decât sânge, dar sânge sfânt și nu oricum. Ce înger trupul și-l va frânge? Și atunci ce-ai scris, oricât ai plânge, nu se mai șterge nici de cum. Hai, adu-ți vina ta și greșul. Iisus îți șterge al vieții drum, cum trece pe nisip vârtejul. Dar dacă azi ratezi prilejul, nu se mai șterge nici de cum. Iisus pe lendră dă arșița, Iisus e prețul tău acum. Te face alb ca lămânița și tot ce-a scris cândva pe nița nu se mai vede nici de cum. Amin. Amin.
Pace Domnului. Dumnezeu Tatăl să vă sfârșească Duhul nostru, sufletul nostru și trupul nostru. Și uitați aici la trupul vostru, vreau foarte puține cuvinte ca să închei, fiindcă s-a citit absolut, s-a prins în ceea ce s-a citit, în general viața familiei. Dumnezeul Slavei să vă sfințească El. Duhul vostru, sufletul și trupul vostru. N-am ce să mai adaug sau să completez
la ceea ce s-a spus. Doar așa, ceva puțin a rămas surprins acum când ne-am întâlnit, fiindcă era scris în memoriul acesta absolut istoria toată. Și atunci când au plecat din noi din Măzigești, au fost numai 4 copii născuți. Și după ce s-au mutat aici, adevărat că și fiecare a rămas problemele lui. Și n-am mai urmărit, n-am mai știut. Astăzi am rămas surprins. Surprins am rămas când am aflat că s-o anunța. Era o parte firavă. Da, crescut acolo lângă noi, o să firavă. O fată așa de bună, n-am fi și de nimeni. Trebuie foarte bine. Venea dintr-o familie ordonată, credincioasă. Azi când am auzit că și a născut atâția copii, după cum era ea de slăbuță și de virau repede, am rămas mirat. Și m-am mutat atent la unii, la câți am văzut că se cunoaște. Toți copiii gravi. Toți copiii buinici. Ce mă face să spun lucrul acesta? Dumnezeu slavă, care dacă a creat tot universul, tot ce vedem noi, creatura pe care a făcut-o omul e și mai importantă de tot ce există în lume. Și când o să spun o mamă firavă care a născut 15 copii, din care 12 sunt. Hai, sculați-mă în picioare, că ziceți așa. Iertați-mă. Iertați. Mi-a asta binecuvântare de la Dumnezeu. Cu care Dumnezeu are să te laude în cer. Doamne, Israel. Amin. Fratele Anul l-am cunoscut când era la Preaș. Și s-a pocăit. Am avut o prietenie bună, o relație bună. De la Preaș a venit la Măzigești. A fost mai bună. Și aici Dumnezeu a început să dea binecuvântare, așa cum am auzit, care au avut 4 copii când au plecat și când au plecat în Măzigești. Deci celălalt n-am știut până azi. A rămas tare surprins. A slujit Domnului și nu vorbesc eu așa în amănunt. 2 ani de zile în perioada aceea cât a fost la noi, fratele care era diacon acolo la noi, tânăr a fost și acela, Ginus, neamul de la Juimuș, a trecut la Domnul. Deja ordinasem diacon. Și fratele Ianuț a slujit numai ca conducător de adunare după ce a trecut ăsta de viață. 2 ani de zile până când lucrurile au luat alt mers. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru chemarea care a făcut-o. Îi mulțumesc Domnului pentru că l-a ținut în viață și a fost un slujitor al lui Dumnezeu. Îi mulțumesc Domnului pentru că lasă o familie frumoasă. Toți sunteți la pocăință. Amin. Amin. Credeți că Domnul Iisus este aici în biserică? Da. Amin.
fie numele Lui binecuvântat pentru lucrarea care a făcut-o cu familia aceasta și zic ca Domnul să lucreze în continuare. Eu nu mai trec prin timpul acesta pe care l-am petrecut. Mai sunt încă lucruri frumoase pe care le-am petrecut. S-a menționat unele din ele și mai sunt mai multe decât s-au scris. Dar mulțumim Domnului pentru cât am auzit. E suficient. Și închei. Dumnezeu slavei să vă binecuvânteze. Amin. Copiii Lui, nepoții Lui și întreg neamul. Și în general să ne binecuvânteze pe noi pe toți care suntem prezenți și pe întreg poporul Lui de pe întreg pământul. Amin. Amin. Nu e prea mult să mai spunem încă o dată, slăvit să fie Dumnezeu. Amin. Slăvit să fie Domnul Iisus. Amin. Slăvit să fie Duhul Sfânt. Amin. În momentul când cineva dintre cei dragi ai noștri pleacă de pe pământ, se rupe ceva. Am observat că toți din familie, dar unii dintre voi simțiți durerea aceasta de despărțire puțin mai mult. Și aș vrea să vă spun ceva. Îmi imaginez în urma cuvântului care l-am citit sau care a fost citit, că într-o bună zi, ceea ce era doică, și-a făcut timp să-și privească copilul pe care îl îngrijea și să-i spună probabil pentru prima dată: te rog, uite de ochii mei. Astăzi trebuie să spun ce nu ți-am spus niciodată. Eu sunt doica ta, dar în realitate sunt mama ta. Te-am născut cu sacrificiu. Te-am trimis undeva pe un râu, într-un sicriu de papură. Dumnezeu a ales ca să trăiești. Așez în mintea ta câteva adevăruri. Tu ești născut prin făgăduință. Dumnezeu are ceva cu tine. Dumnezeu are ceva cu neamul nostru. Fii credincios. Asta îmi imaginez eu chiar fi spus doica sau mama lui Moise. În slujirea mea, mi-am dorit așa de mult, în mod deosebit am avut sate în care am pătruns cu Evanghelia pentru prima dată și cei ce s-au întors la Domnul nu aveau posibilitatea să vadă cum pleacă cineva de pe pământ cu nădejdea mântuirii. Și m-am rugat și am spus: Doamne, dacă e cu putință, te rog, să faci și în localitatea aceasta ca să plece cineva dintre noi, ca unul care are nădejdea mântuirii și celălalt să vadă. Fratele nostru, Rotaru, pe scurt, s-a îmbolnăvit, copiii au trimis semnătură ca să fie operat la un spital în Galați. Au ajuns acolo, în momentul când trebuia să meargă la operație, s-a întors așa cu fața la petre și zis: Doamne Iisuse, te rog frumos să fii cu mine că mă duc la operație. Brancarderul s-a uitat la el cu cine vorbește, l-a luat, l-a dus, l-au pus pe masă, au început să opereze, toate aparatele monitorizau pulsul, viața din el și ce era în el era o formă avansată de cancer. Și la un moment dat, medicul care opera a observat pe fața lui așa o tristețe. Și tot tăia și tot tăia. La un moment dat, aparatele s-au oprit, fața lui a devenit senină, liniștită, plină de pace, și a stat 15-40, aproximativ un minut, și când se declara, când își dorea să declare decesul, dintr-o dată au început aparatele din nou să meargă. Și iarăși, și fața lui dintr-o dată iarăși a devenit tristă. Și medicul a tăiat, și a tăiat, și a tăiat, și a tăiat, și a închis la lună. A spus să-i dăm 24 de ore. După 24 de ore a venit, o să trăiește, da. Îi mai dăm 24 de ore. Așa au fost 3 zile de rând. După 3 zile de rând, i-a făcut bine. Și a spus: spune-mi, te rog, dumneata, cine ești? Eu sunt creștin, îl iubesc pe Domnul Iisus. Unde ești? Sunt membru în Biserica Pentecostală din o localitate din județul Vaslui. Eu sunt medic de atâția ani de zile. Sunt medic și împărtășesc și eu credința adventistă. Dar ce s-a întâmplat cu tine n-am mai văzut până acum. Aveai fața tristă și aparatele mergeau. S-au oprit aparatele. Fața ta era o față senină. Ai revenit la viață. Fața ta s-a întristat.
În momentul acela din cer a venit ca o rază de lumină peste mine și mi-a spus ce să tai. Am tăiat din tine atât de mult încât n-ar mai trebui să trăiești. Și tu trăiești. Am mai trecut 6 luni de viață. S-a apropiat de capătul plecării, soție care era necredincioasă mi-a spus, cum să procedez? În momentul de moare sunați-mă. La ora 3 noaptea m-a sunat, am sunat pe alți frați din biserică și am spus, mergeți, vă rog, și achetați. Când am ajuns și au intrat în cameră, fratele nostru deschide ochii. Se uită la ei și cu o față plină de zâmbet și cu o față de liniște, de pace și de bucurie, închide ochii în prezența celor tineri credincioși din satul acela și pleacă. Și acum am văzut pentru prima dată cum mare cineva care are nădejde. Îmi spunea cel și este acum prezbiter, l-am văzut pe bunicul meu chinuit și l-am văzut cum a murit și am văzut așa de marcat de spaima și de groza care am citit-o pe fața bunicului meu care a murit nemântuit. Acum, eu m-am întors la Domnul, văd ce înseamnă să ai nădejdea mântuirii. Cum a plecat? E adevărat că se ruga. E adevărat că spunea versete din Biblie? Este adevărat. Mama a suferit mult. După un cancer s-a topit, avea 40 de kilograme și mergeam aproape în fiecare zi la ea, nu locuiam împreună cu ea. Și încercam să o încurajez, să o îmbărbătez. Și să-i spun la mama despre Domnul Iisus, despre nădejdea de dincolo, și am acceptat. Și în ultima vreme vorbea foarte puțin. Și știam că eu trebuie să plece. Din Rădăuț până la Plutna sunt 32 de kilometri. Îi pot face în maxim jumătate de oră. Știam că trebuie să mă duc să-i spun lui mama pentru prima dată ce nu am spus. Și am făcut 3 ore până la Plutna. Nu mai găseam drumul. Am intrat în casă și m-am apropiat de mama și am zis, mama, te iubim. Știi că am postit și ne-am rugat atâtea luni de zile și Dumnezeu ți-a prelungit fierul vieții. Știi că dragostea noastră s-a dovedit într-un mod practic. Mama, te iubim cu adevărat. Dar, mama, vreau să spun ceva. Am constatat că cineva te iubește mai mult decât noi. Și trebuie să te lăsăm să pleci. Ești de acord? Pentru un moment n-am spus nimic. Și am mai repetat încă o dată și am zis, mama, ești de acord? Și a spus, știam ca cel mai mare din familie că trebuie să fac asta, să o las să plece. Mâine va fi cina Domnului. O să iei cina. Dar nu înțelegeam ce spun. A doua zi a fost cina și pe la 12 când a venit fratele meu să-i aducă cina, mama închisese ochii pentru totdeauna. Aș vrea să vă rog, luați, pe tine te-am văzut mai trist. Poate că sunt și ceilalți. Nati, sora, care ați petrecut cumva lângă ea mai mult. Lăsați-l să plece. Că s-a dus acasă. Este acasă. Fiți sănătos. Și voi cei ce sunteți aici, că mai aveți părinți în viață, mai aveți bunici, să știți că vine ziua și clipa aceea când să vă aduceți aminte ceva pus în mintea voastră mama, tata, bunicul și bunica, cum altă dată mama lui Moise a pus în inima lui Moise. V-a pus în voi nădejdea aceasta, că într-o buză viața se va sfârși și că ne vom detașa unii de alții, ne vom dezlipi unii de alții, dar nu pentru multă vreme. Va veni o clipă când ne vom revedea dincolo. Să rămâneți plini de nădejde. Și dacă e cazul, să-i lăsați să plece slobos, că se duc acasă. Și noi să continuăm să trăim frumos ca în timpul zilei, până ziua în care îi vom dezlipi și noi, ca să fim acasă cu toți împreună. Amin. Continuăm să cântăm, să lăudăm pe Domnul. Veți cânta cu grupul global și apoi ne pregătim să ascultăm mesajul pentru această masă, pentru familie și pentru noi toți. Domnul să binecuvânteze pe fratele ei să ducă cuvântul din partea Domnului pe curs să Amin.
Viața aceasta pe pământ trece ca un praf în vânt. Ea continuă în veșnicii, în necasa bucurii. Prieten drag, tu te-ai întrebat unde vei merge. Hotărăște-te chiar azi, Domnul te așteaptă în prag. Prieten drag, tu te-ai întrebat unde vei merge. Hotărăște-te chiar azi, Domnul te așteaptă în prag. Poți să fii asigurat, poți să fii pe veci salvat, dar grăbește, nu amâna, chiar la noapte poți pleca. Prieten drag, tu te-ai întrebat unde vei merge. Hotărăște-te chiar azi, Domnul te așteaptă în prag. Iadul e un loc de chin, plin de infinit pelin. Cerul e un loc de vis, minunatul paradis. Prieten drag, tu te-ai întrebat unde vei merge. Hotărăște-te chiar azi, Domnul te așteaptă în prag. Prieten drag, tu te-ai întrebat unde vei merge. Hotărăște-te chiar azi, Domnul te așteaptă în prag. Prieten drag, tu poți să alegi locul unde vrei să mergi. Jos în iadul întunecos sau în cerul glorios. Prieten drag, tu te-ai întrebat unde vei merge. Hotărăște-te chiar azi, Domnul te așteaptă în prag. Prieten drag, tu te-ai întrebat unde vei merge. Hotărăște-te chiar azi, Domnul te așteaptă în prag. În zilele de suferință, ca și în cele de bucurie, așa cum citeau și frazele înaintea mea, este bine să lăudăm pe Dumnezeu. Amin. Pentru toate lucrurile. Și pentru cele bune și pentru cele rele, că El este suveran. Suntem aici să plângem cu cei ce plâng, suntem aici să predicăm Scripturile. Așa cum spunea fratele Teofil, nădejdea noastră e în cuvânt. Nu am să spun multe cuvinte despre fratele Hăinuț, că nu l-am cunoscut. Au spus cuvinte frumoase și nostalgia și are rolul ei. Suntem aici să ne amintim. Atunci când Saul moare, primul lucru pe care îl face David nu este să țină o prelegere de teologie, ci spune că a plâns. Sunt lucruri naturale pe care trebuie să le facem.
să ne amintim, să ne liniștim inimile. Dar în același timp, noi creștinii nu suntem ca cei care n-au nădejde. Tăria noastră rămâne Biblia. Rădăcinile noastre sunt în cuvânt, de aceea vreau să predic un pic din ceea ce s-a citit, cât mă va ajuta Dumnezeu. Doresc ca Domnul să mângâie familia îndoliată, transmit și eu condoleanțe, din partea cunoscuților, a fraților, întregii familii Pocșoară, Domnul să-i binecuvinteze. Sunt aici pentru că viața m-a apropiat, treptat, zic eu, de familia aceasta. Pe de o parte am crescut în Biserica Betel cu câțiva din familia Pocșoară, sunt acolo și acum au parte din această familie. Am crescut acolo, ne-am cunoscut, am studiat împreună mulți ani. Apoi, din familia aceasta am un cunat, Dumnezeu prin harul i-a rândit ca soarea mea să se căsătorească cu adicuți. Și suntem înrodiți chiar în felul acesta, rude de sânge, am putea spune. Și ceea ce unește căsătoria, nu mai desface nimeni, este legătura pe care o face Dumnezeu cel mai adânc, pentru că suntem neam. De asemenea, și la Dej, familia aceasta numeroasă are reprezentanți, ora poate ce e membru la noi acolo. Apoi, viața m-a dus la Paris, am cunoscut ceilalți membri ai familiei și uite așa, în Canada l-am cunoscut pe fiul și în final, pot să spun că am cunoscut aproape toată familia. Slujirea noastră, viața pe pământ ne-a dus aproape, de aceea suntem aici, pentru că suntem apropiați de dinainte. Și zic din nou, Domnul să mângâie această familie îndoliată. Moise face o rugăciune aici, se spune, Doamne, învață-ne să numărăm bine zilele. O rugăciune ciudată, pentru că noi știm să numărăm de când suntem copii mici. Unul dintre primele lucruri pe care le învățăm este să numărăm. Și omul lui Dumnezeu Moise la bătrânețe mai zice, Doamne, învață-mă să număr. O rugăciune ciudată, dar atât de reală. Pentru că noi oamenii știm multe lucruri, dar nu știm să numărăm zilele. Mă gândeam la omul modern, poate sunt aici oameni cu facultate, poate sunt aici oameni cu masterat, poate sunt aici doctori în anumite domenii. Nu e ciudat să faci o rugăciune ca asta, Doamne, învață-mă să număr? Am studiat la Politehnică, știu să socotez tot felul de chestiuni de matematică, de radicale, de ecuații, de matrici. Și să mă învețe Dumnezeu să număr? Sunt oameni care au ajuns poate în spațiu. Omul modern a ajuns departe, a pătruns în celulă, a pătruns în cosmos, numără miile de ani lumină și totuși nu știe să numere. Apropo, este cineva aici care știe câte zile a trăit? Păi nu, nici eu. Degeaba am făcut 3 facultăți. Că asta nu știu. Nu știu. Suntem angrosiști, trăim haotic. Atunci când vine anul nou, românii își dau câte un an la mulți ani, de fapt mai mulți, că doar nu dă din buzunarul lui. La mulți ani, americanii sunt mai zgârciți, spun Happy New Year, adică îți dă un an, mai pragmatici. La Dumnezeu, viața se numără pe zile. Asta mă învață Biblia astăzi, în fața morții. În fața unui sicriu, în fața durerii unei familii. Scriptura îmi spune că la Dumnezeu viața se numără zi după zi. Dumnezeu nu socotește nicăieri ani. Anii sunt invenția noastră. Mă învață Moise, un om care a trăit mult mai mult decât noi, că trebuie să drămăluim fiecare zi. Pentru că așa numără Dumnezeu trecerea unui om. De aceea îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru ziua de astăzi. Este un har să fie aici. Ți-a mai dat Dumnezeu încă o zi. A adăugat El încă o unitate la clepsidra timpului din veșnicie. La Dumnezeu, lumea e făcută pe zile. Ce frumos spunea Domnul Iisus Hristos în Matei 20. Povestind în acea pildă frumoasă, acea întâmplare, spunea că de fapt viața unui om se compară cu tocmirea în vie pentru o zi. Noi toți suntem zilieri. Nimeni nu poate garanta că dumneata sau eu voi putea să trăiesc mâine. La Dumnezeu există un veșnic astăzi.
Și spune acolo în Evrei, atât de frumos, Dumnezeu hotărăște din nou o zi. Păi cum din nou? Păi și ieri tot o zi o hotărât. Care zi? Astăzi. Suntem zilieri în via lui Dumnezeu. Ne-a dat Dumnezeu încă o zi. Și atât. Nu știm dacă va exista mâine. De asemenea, am uitat în Sfânta Scriptură la un împărat care petrecea în Daniel, capitolul 5. Imaginam eu că acolo era un fel de revelion. La revelion, oamenii, după ce se îmbată bine, sunt generoși cu urările. Și spune cuvântul aici că la un moment dat, în mijlocul acelei petreceri, acelui banchet împărătesc, o mână a stricat petrecerea. O mână strică petrecerea de revelion. Unde oamenii se gândeau că sunt veșnici. Unde oamenii își trăiau viața și se distrau. Și vine și scrie Dumnezeu pe zid, numărat, cel care numără, număr. Numărat, cântărit și împărțit. Împăratul se îngrozește și vine Dumnezeu și dă tâlcuirea prin robul său Daniel și spune, împărate, numărat înseamnă că Dumnezeu ți-a numărat ce? Zilele domniei. Pentru Dumnezeu nu există mandate de 5 ani, cum dăm noi președinților. Nu există mandate de 1 an, de 4 ani. Nici pentru slujbă, nici pentru comitet, nici pentru nu știu care cult. La Dumnezeu și slujirea se măsoară în zile. Și pentru fratele Venius s-au terminat zilele. Ultima zi scrisă de Dumnezeu, pentru că spune Scriptura în Psalmi că înainte să fi fost măcar una, Dumnezeu a scris în cartea Lui toate zilele, slăvit să fie El. Dragii mei, ce învățăm noi de aici? Ce ne învață acest profesor Duhul Sfânt prin robul său Moise? Oameni buni, nu putem să evităm acest adevăr mare. Când spune Moise, Doamne, învață-mă să număr zilele, El ne spune că suntem așa de trecători. El însuși spune, Doamne, suntem ca iarba. Toate zilele noastre pierd de urgia Ta. Vedem cum îi se duc anii ca un sunet. Ați auzit fanfară? Are un moment fanfară când e forte și ai impresia că îți sparge timpanul și dirijorul face o dată așa și o fracțiune mai auzi ceva. Și gata. Și zice Moise, oameni buni, eu care am trăit atât de mult, peste 100 de ani, vreau să vă aduc aminte că toți anii, toată suma zilelor, e ca un sunet. Dragii mei, sunt convins că dacă fratele Văinuț ar predica la mormântarea lui, ne-ar spune asta. Parcă ieri am fost copil. Ce scurt a fost prezentarea fratelui nostru, Teofil, chiar dacă a fost una mai elaborioasă decât în alte situații. Un necrolog un pic mai dezvoltat. În câteva minute, o viață de om pe peste 80 de ani, pe câteva foi. Așa este viața unui om. De aceea Dumnezeu ne cheamă, dragi creștini care trăim astăzi, să ne gândim la trecerea vieții noastre și să ne pregătim pentru întâlnirea cu Dumnezeu. O evanghelie simplă, această domnă. Trimite Dumnezeu un proroc și spune, Isaia, du-te și strigă. Isaia 40. Cum să strig, Doamne? Du-te și strigă. Dar ce să strig? Și spune Duhul Sfânt, strigă. Orice făptură este ca ea. Dar ce avem nevoie de demonstrații? Avem nevoie de mesaj profetic că suntem trecători? Da. Ne ia iureșul vieții, alergăm prin toată lumea, vrem să facem bani, mi se pare că suntem veșnici, ne purtăm ca și cum am trăit 1000 de ani și uităm, chiar noi creștini evanghelici, uităm că suntem ca un sunet. Uităm că suntem trecători, ca iarba de pe câmp, care acum urmează să încolțească și în toamnă va fi iarăși uscată și tăiată. Dragi creștini, să trăim ca niște oameni care știm că suntem trecători. Vedeți, când eram în Ucraina, lucram ca misionar pe acolo și mergând prin satul acela Glubochii, am văzut o diferență între casele martorilor lui Jehova și casele ortodoxilor. Erau doar 2 religii acolo, erau foarte puțini penticostali, 2 sau 3.
Însă mi s-a părut o diferență majoră între stilul de viață al ortodoxilor și al martorului Jehova. Pentru că stilul de viață reflectă învățătura pe care o ai. Martorii Jehova, care erau dominanți, erau mii de martori într-un sat, aveau case uriașe. Până la 50 de camere, cea mai mare casă care am văzut-o eu acolo. Te pierdeai fără hartă. Aveau cele mai luxoase case, mergând pe stradă, predicam din casă în casă, cred că nu a fost casă în care să nu intru, și eu știam de la poartă, aici locuiesc un martor. Pentru că îi se vedea învățătura în felul în care trăia. Și au făcut case uriașe, pentru că ei chiar cred că vor moșteni pământul. E normal, dacă tu crezi că moștenești pământul, trăiești ca tare, îți faci un palat, ca să moștenești multă vreme. Ba chiar unul dintre vecini spunea, un alt vecin ortodox, spunea, dom'le, dacă treci la noi când vine Armagedonul, tu trăiești. Dacă nu treci la noi când o să vină moartea, tu o să mori și noi martori să-ți luăm casa. E frică că o să ia casa, vecinul o trecut la mare. Atât de puternică este învățătura asta, că moștenim pământul. E bine, la Biserica Ortodoxă, ca și la noastră, aici există un punct comun. Noi predicăm că există un rai dincolo în veșnicie. Casele lor erau case de lemn și foarte sărăcăcioase. Erau oameni mai modești în satul respectiv. Să după 3 ani de misiune în Ucraina am trecut în România, granița, și am devenit confuz. Văd penticostal cu case care martorilor. Și mă întreb, oare ce mai cred, frați penticostal? Eu știu ce predicăm. Întrebarea mea e ce crede, cu adevărat. Trăim noi ca unii care suntem trecători pe pământ? Internalizăm și conștientizăm noi prin Duhul Sfânt mesajul ăsta și ne trăim viața ca atare? Știți că despre Avram spune Biblia că a trăit în corturi, mărturisind că este străin și călător. Avram și-a mărturisit credința prin genul de locuință pe care a construit-o. Mașina mea, casa mea, serviciul meu, felul în care fac afaceri, trebuie să mărturisească că sunt călător. Întreabă-te, drag creștin, care mărturisești că vine un rai. Chiar îți dorești să vină raiul ăsta? Văd o groază în biserici. Doamne, vine sfârșitul. De la pandemie încoace aud oamenii rugându-se să îndepărteze Dumnezeu sfârșitul, să nu vină Anticristul, să nu vină fiara, să nu vină sfârșitul, să nu vină Putin, că vezi, Doamne, o încădea. Dar, frații mei, ce doriți de fapt? Cum să te rogi să îndepărteze Dumnezeu ziua aceea? Eu îmi doresc din toată inima să vină Anticrist. Pe cum? Ești sănătos, frate? Da, sunt. Pentru că după Anticrist vine Crist. Cine îl așteaptă pe Hristos își dorește grăbirea vremurilor. Și dacă Duhul Sfânt locuiește în tine, tu zici, vino, Doamne. Și dacă trebuie să vină războiul al doilea mondial, să vină. Pentru că după el vine împărăția lui Dumnezeu. Mai aștepți tu împărăția? Sau te-ai îngrozit că vine pandemia, că vine războiul și, într-adevăr, bat la ușă zorile veșniciei. Însă întrebarea mea, tu chiar aștepți să vină Domnul? Tu trăiești conștient de faptul că ești trecător? Trimite Dumnezeu încă un rob în această zi să zică din nou, așa cum i-a zis lui Ezechia, alt proroc. Domnul a trimis proroci să zică un mesaj banal. Puneți casa în rânduială, că-și vei. Să trebuiască să trimită Dumnezeu proroci, vestitori, la fiecare înmormântare să-ți amintească că vei muri? Nu știi că vei muri? Ce mesaj simplu și totuși atât de pătrunzător. Pentru tine, tinere, tot mai des particip la înmormântarea oamenilor mai tineri decât mine. Este șocant. Dar pentru că am înaintat și eu în vârstă, am tot mai des șansa să înmormântez oameni mai tineri decât mine. Asta îmi spune ceva. Sunt un candidat eligibil în fiecare secundă. Drag creștin, pregătește-te și tu. Puneți casa în rânduială, că negreșit vei muri. Trăiește ca unul care știe că poate să moară în fiecare secundă. Pregătește-te pentru întâlnirea cu Dumnezeu care va judeca după dreptate, indiferent de denominație. Dumnezeu este drept. Orice text din Biblie vorbește atât de clar că judecata va fi după fapte.
Mântuirea lui Dumnezeu este prin har. Și n-am să tai din har. Dumnezeu mântuiește prin har. Dar judecata va fi după fapte. Domnul să ne binecuvinteze. De asemenea, dragii mei, îmi spune Dumnezeu astăzi prin acest pasaj: învață-mă, Doamne, să nu mă. Îmi spune nu doar că sunt un om trecător, ci că fiecare astăzi este important. Da, Moise mă învață importanța lui azi. Trăiește ca unul care știe că azi e important. Dumnezeu hotărăște din nou o zi. Care? Azi. Mentalitatea unui fiu al împărăției trebuie să fie asta. Astăzi trebuie să trăiesc cu folos. Văd oameni plictisiți. Mai ales printre tineri, stau pe telefoane, întreb ceva, nu mă plictisesc. Ceva nu este în regulă cu astfel de viață. O viață trăită pentru Hristos este o viață activă în fiecare zi. Domnul să ne trezească, dragi. Și ce am învățat din necrologul ăsta? Știți ce mă iubește pe mine la mormântarea părinților și a buniților noștri și mă întreb, oare am învățat ceva în citire? Oamenii ăștia au trăit intens. În 85 de ani, război, foamete, armată, 15 copii, slujirea lui Dumnezeu, membru în comitet, îndemnuri, stăruințe, construit casa aici, construit casa acolo. Oameni harnici, o viață trăită 100%. Familia modernă nu mai are timp pentru slujire. Am ajuns să alegem între carieră și număr mare de copii, sau slujire, paradoxal, și număr mare de copii. Frate, nu mai pot, eu sunt misionar. Cum au putut părinții noștri? Vedeți și la ei tot 12. Cum au putut să fie și păstor, tata? Cum au putut să fie și inginer? Să aibă și 12 copii? Să slujească familiei, bisericii? Cum de familia modernă este obosită tot timpul? Nu mai venim la biserică duminică seara, cel puțin la dej? Sunt prea multe programe. Nu putem să mai avem copii în de 2 că pățim ceva ca și cei de afară. Frate, nu putem, nu se poate, nu avem condiții, nu avem bani. Primim copii în funcție de numărul de, nu știu, de bani pe care îi câștigăm, că asta nu e credința, asta e socoteală. Cum de părinții noștri au primit prin credința atâția copii? Astăzi vorbeam la un interviu de acolo, vin de la Timișoara, și mă întrebau oamenii despre familie, îmi gândeam, Doamne, cum au putut ei să crească copii în timpul lui Ceaușescu cu un salariu de nimic? Și noi alergăm prin Europa și facem case mari, să aibă copiii condiții și casele sunt goale. Oamenii ne cheamă Dumnezeu să învățăm ceva de la oamenii ăștia. Fratele Hăinuț n-a fost un celebru predicator, am înțeles, n-a fost un mare vorbitor, dar viața lui, chiar de aici Sicriu ne vorbește. A avut un număr mare de copii, a slujit pe Dumnezeu, a fost un om harnic, din el s-au născut oameni harnici, asta este ceea ce știu eu despre familia Coșoară, în general, sunt oameni foarte harnici. Au învățat copiii etica muncii. Și asta e o lecție. Pentru că mulți primesc copii crezând că îi crește statul, austriac sau biserica. Omul acesta și-a crescut copiii. A muncit. Copiii ăștia sănătoși nu i-au crescut biserica. Și nici statul austriac sau englezesc. I-a crescut fratele Hăinuț. Pentru că atunci când primești copii prin credință, primești ca să-i crești. Nu să crească alții. Scriptura vorbește despre naștere și despre creștere. Dacă stăruiesc, zice cuvântul Domnului în 1 Timotei. Domnul să ne binecuvinteze. Trăiește ziua de azi. Ca și cum ea ar fi ultima. M-am hotărât mai mult decât oricând să trăiesc mai mult pentru Domnul. Nu știu cât va fi de lungă viața. Uneori am gândul ăsta că s-ar putea să nu fie atât de lungă pe cât îmi doresc. Am un sentiment al urgenței în viața mea în ultimii ani. Simt că trebuie să fac ceva în fiecare zi. Cred că de o lună de zile n-am mai avut nicio zi liberă. Am zis, Doamne, până la urmă, de ce trăim? Să ne tot hodinim?
Să tot facem pauze, ba de la slujire, ba de la nu știu ce, că nu putem sluji, că nu avem chef, că nu mai putem. Suntem atât de obosiți și deși nu facem atât de puține, m-am hotărât să mă testez pe mine. Oare pot să slujesc în fiecare zi? Și în luna februarie și acum la început de martie, cred că n-am avut decât poate o zi liberă sau două. Am vrut să văd, chiar poate omul să slujească zilnic? Frații mei, poate. Uite că n-am murit. Este o lună în care nu mi-am recăpătat glasul deloc. Ba stăruință, ba evangelizări. Azi am fost la Timișoara, mâine la următoare plec la evangelizare în Oradea. Și am zis, Doamne, oare rezist? Și Dumnezeu mi-a arătat că prin har se poate trăi pentru Dumnezeu. Decât să ruginim, mai bine să ardem pentru Dumnezeu. Și ce dacă mor mai repede? Ce folos de o viață trăită pentru tine? 100 de ani în care să te îndopi și să-ți faci averi. Ce folos? Când în final răsplata îți va fi mică. Dragi creștini, astăzi e important. Fă ceva pentru împărăție astăzi. Sunt atât de bucuros că n-am ocazia să consiliez pe cineva, să mă rog pentru o vindecare, să fac o ungere cu un de lemn, să mă duc la o stăvință și primește un suflet Duhul Sfânt. Și anul acesta, în o lună și ceva, am fost martor la peste 100 de botezuri cu Duhul Sfânt. Îmi place să mă uit în urmă, să văd, da, Dumnezeu vrea să faci ceva astăzi. Tineri dragi, nu stați cu telefonul în braț o zi întreagă. Citiți, rugați-vă, creșteți, învățați, răspândiți valorile Împărăției Lui Dumnezeu. Trăiți cu folos. Asta ne învață Scriptura și viața fratelui Ionuț. Am un prieten foarte zelos și spune, mi-am făcut legământ cu Domnul că nu va trece nicio zi în care să nu spun măcar unei persoane despre Iisus. Așa ar trebui să ne trăim viața, dragii mei. Domnul să ne binecuvinteze. Generație tânără, intrigă-te în slujire. Familia nu are fericire în afara slujirii. Aud mereu predicând acest egoism evanghelic, nu știu, nebiblic. Dumnezeu, familia și dacă mai rămâne timp și slujirea. Eu n-am găsit asta în Biblie. Biblia spune să nu neglijezi familia. Dar Iisus însuși a spus, cine este mama mea și frații mei? Cei ce ascultă cuvântul și îl împlinesc. Punând astfel familia lui, biserica, deasupra familiei biologice. Sunt fericit în măsura în care eu, soția și copiii ne trăim viața pentru împărăție. Văd prea multe familii care nu mai vor să se sacrifice. Frate, eu și casa mea. Scos din context și peste tot. Eu și casa mea. Frate, eu mă rog pentru copii să predice altul, să facă altul unge cu un de lemn, să mijlocească alții, să prorocească alții și avem criză de proroci, că eu și casa mea, Domnul să-i mântuiască pe mei. N-am găsit filozofia aceasta în Biblie. Un mare har să trăiesc eu și familia mea pentru Împărăția lui Dumnezeu. Toate amintirile mele ale soției sunt de la biserică. Păi de unde? De la discotecă? De la ștram? Păi nu, că la biserică ne-am întâlnit. Din biserică în biserică umblăm. Amintiri din misiune, din Africa, plecăm peste câteva zile iarăși în Africa. Pentru că așa trebuie să trăim conștienți că astăzi e important. Și nu știu câți de astăzi îmi va mai da Dumnezeu. Vreau când mor să am răsplată. Tu cum trăiești? Mă rog ca Dumnezeu să schimbe gândirea multora. Învață să numeri și înțelege că astăzi este extrem de important. Domnul să ne binecuvânteze. Nu din gând, dragii mei. Mă întreb, oare chiar a avut Dumnezeu să facă matematică cu Moise? Cred că mai degrabă Dumnezeu a vrut să-l pună pe Moise să numere zilele tocmai ca să se încurce. Și să se uite la sine, să-și vadă trecerea cât e de firav și să compare trecerea lui cu veșnicia lui Dumnezeu. Și, dragii mei, spune aici, Doamne, din veșnicie în veșnicie, înainte ca să se fi născut munții și înainte ca să se fi făcut pământul și lumea, din veșnicie,
În veșnicie Tu ești Dumnezeu. Glorie Domnului. Asta vrea Dumnezeu la înmormântare. Să mă uit la trecerea mea. Să mă uit la cât de subțire în viața mea și să mă îndrept ochii spre un Dumnezeu veșnic și să recunosc că El este veșnic. Dragii mei, în fața morții nu există mângâiere. Nu există cuvinte care să poată să aducă mângâiere reală pentru familia îndoliată. Singura mângâiere este că stăm în fața unui Dumnezeu veșnic, care din veșnicie, în veșnicie, este Dumnezeu. Nu a fost, nu va fi, este gloria Lui. Ia aici Moise, oarecum, plus infinitul și minus infinitul, Dumnezeu plus infinit și minus infinit. El este tot, a fost, este, va fi, este Dumnezeu, din veșnicie în veșnicie. Dragii mei, ăsta e Dumnezeul pe care îl slujim noi. Și în fața morții ne ancorăm în veșnicia Lui. Dacă n-ar fi El etern, dacă n-ar fi atotputernic, nu ne-am întâlnit cu fratele Găinuț. Nu ne-am întâlnit cu părinții care au plecat înainte. Nu ne-am întâlnit cu bunicii noștri, dar pentru că El este veșnic, etern. Și în El toți cei care au murit trăiesc, spre Scriptura. Chiar dacă au murit, trăiesc. Și sunt vii în El. De aceea noi credem că ne vom întâlni într-o zi cu cei dragi. Și așteptăm ziua aceea. Eu aștept învierea morților nu doar pentru că îmi doresc să mă întâlnesc cu Iisus. Ăsta e primul motiv. Aștept să mă întâlnesc și cu bunicii, și cu mama, și cu cei care au plecat. De aceea învierea este mai atrăgătoare. Într-o zi ne vom întâlni cu cei dragi. Mă întrebam, Doamne, chiar ai vrut să-l înveți pe Avram matematică? Atunci când ai pus să numere stelele, chiar credeți că Dumnezeu și-a imaginat că poate Avram să numere stelele? Ești vorbă. N-a vrut Dumnezeu ca Avram să primească o lecție de astronomie, ci a vrut, numărând stelele, să se încurce. Vrea Dumnezeu să te încurce astăzi. Încercând să numeri, să faci bilanțul, să te încurci, să spui, Doamne, nici nu mai știu câți ani, câte zile, nici nu mai știu câte binecuvântări mi-ai dat, nici nu mai știu câte încercări, dar știu că dincolo de tot, Tu ești Dumnezeu. Încercând să numeri stelele Avrame, să îngenunchezi și să recunoști că nu poți să le numeri și că Dumnezeul care promite binecuvântarea este infinit. Poți tu să conștientizezi mărimea lui Dumnezeu într-o zi ca astăzi? Poți tu de la durere, la sicriu, să-ți îndrepți ochii spre un Dumnezeu etern, să spui, Doamne, din veșnicie în veșnicie, Tu ești Dumnezeul meu. O, glorie Domnului, da, vreau să proclam mărimea acestui Dumnezeu. Nu-i despre noi astăzi. Nu e în primul rând despre viața unui om. Este vorba în primul rând despre mărimea unui Dumnezeu care ne-a creat. Mărimea unui Dumnezeu care ne-a chemat la mântuire și care vrea să ne ducă într-o zi în acele locașuri pe care le-a pregătit pentru tine și pentru mine. Mărit să fie numele Domnului. Oare a fost Dumnezeu să facă cu Iov lecții de anatomie? Lecții de biologie? Cunoști oriorul? Poți să desfaci tu legăturile găinișei? Știi tu când naște cerboaica? Dar știi tu cum se formează grindina? Știi tu cum vine ploaia? Oare să fi vrut Dumnezeu să facă din Iov profesor universitar? Nu. Iov pune o întrebare greșită. Doamne, de ce? Și în fața morții mulți credincioși se răzvătesc, spun, Doamne, de ce? De ce mama mea? De ce atât de repede? De ce cancer? De ce copilul meu? De ce accident? De ce moarte năprasnică? Și ridicăm pumnul spre cer. Și eu săracul punea întrebarea greșită. Dar Dumnezeu îi schimbă perspectiva printr-o lecție de biologie. Și Dumnezeu, în loc de întrebarea de ce, pune altă întrebare. Iov, știi tu cine? Cine a creat? Cine poruncește ploii? Și de la necazul lui, de la problemele lui, cu 10 sicrie, cu avere pierdută, Dumnezeu îi ridică ochii de la necaz spre acel cine care știe toate lucrurile. De aceea, în fața gropii deschise, ridică-ți ochii de la groapă, de la sicriu, de la întrebările care te frământă și întrebarea de ce are rostul ei.
Întrebare profund umană. Au pus-o și Ieremia, au pus-o și alții. Până și Hristos pe cruce a purtat întrebarea asta a umanității. Doamne, pentru ce m-ai părăsit? Eu nu cred că predică unii că e o întrebare care aduce vinovăție. Și Hristos, în suferința Lui, a strigat în numele nostru al tuturor, Doamne, de ce suferință? De ce boli? De ce mor copiii înaintea părinților? De ce, Doamne, sunt atâtea accidente și atâtea boli incurabile cu toată evoluția medicinei? Și Hristos a zis, Doamne, de ce? Purtându-ne asta nu doar păcatele, ci și întrebările. Însă întrebarea cea mai bună nu este de ce, Doamne, ci întrebarea este cine. Și la fața acestui cine ne închinăm și noi în această zi. Și mulțumim Domnului pentru viața fratelui Căinuț. Mulțumim Domnului pentru familia Bocșor. Eu spunea, Doamne, după lecția de biologie, am un singur lucru de spus. Iov a răspuns Domnului și a zis, ce bine ar fi să zicem și noi asta acum. Știu că Tu poți totul. Și că nimic nu poate sta împotriva gândurilor Tale. Dispare răzvrătirea, dispar întrebările, dispar dilemele și eu spune doar, Doamne, știu că faci ce vrei. Știu că ești Dumnezeu. Știu că dincolo de moarte, dincolo de tragedie, dincolo de zece sicrie, dincolo de cancer, dincolo de războiul din Ucraina, dincolo de sărăcie, Tu ești Dumnezeu. Și Tu poți tot. Oare învățăm noi lecția asta astăzi, frații mei? Știu că bântuie frica în biserici. Știu că bântuie groaza. Dacă deschide cineva știrile, se îngrojează. De-aia am ales să le ignor din pandemie aproape complet. Obișnuiam să citesc ziarul. Am ajuns să spun nu mai citesc nimic. Pentru că atâta frică ne inspiră această lume care ne vorbește doar despre război și moarte și pandemie. Dar în fața tragediilor care urmează, care sunt, în fața cutremurilor, fără precedent în istorie, ne amintim că Dumnezeu face ce vrea. Și că tot ce se întâmplă astăzi este voia Lui. N-a scăpat istoria de sub control. Nu s-a împiedicat Dumnezeu, n-a scăpat globul pământesc din mână. Creștini dragi, poate îngrijorați, poate tulburați, poate cu probleme de insomnie și de tulburări. Nu uitați, Dumnezeu face tot ce vrea. Să nu vi se pare că Putin face ce crede el și că oarecum este dincolo de controlul lui Dumnezeu ce se întâmplă acum. Nu. Și Donald Trump, și Joe Biden, și Trump și toți președinții fac ce dictează Dumnezeu. Să ne întâlnim în convingerea aceasta că Dumnezeu poate tot. Și că nimic nu poate să se întâmple împotriva gândurilor sale. Și spune eu aici, Doamne, urechea mea a auzit vorbindu-se despre Tine, încheie el, dar acum ochiul meu Te-a văzut, de aceea mi-e scârbă de mine și mă pocăiesc în țărâna și cerușă. Zic, Doamne, dă-ne și nouă Duhul pocăinții. La această mormântare merită să ne mai pocăim încă o dată. Se cuvine să ne mai smerim încă o dată. În fața Făcătorului nostru, în fața Dumnezeului nostru. Binecuvântat să fie numele în veci. Și știți care este vestea frumoasă? Acest Dumnezeu infinit, din veșnicie, în veșnicie, de la plus infinit, la minus infinit și invers, este Tatăl nostru. I-am văzut pe băieții de la Petrel cântând aici, în Duhul de Cruz, cântările mi-am amintit de octetul nostru. Noi cântam o cântare când eram tineri, cât de măreț e Dumnezeu. Și cântam cântarea frumos, acest Dumnezeu puternic, înconjurat de heruvim, acest stăpân atotputernic e Tatăl meu. O cântare frumoasă de Ioanil. Haideți să ne amintim, dragii mei, că acest Dumnezeu infinit e Tatăl nostru. Ce cinste, ce onoare, când te pleci în odăința ta, ești în prezența Creatorului atotputernic, care a făcut din tine copil al lui Dumnezeu. Și închei cu întrebarea aceasta. Este Dumnezeu Tatăl tău? Ești pregătit să te întâlnești cu acel Dumnezeu suveran? E o onoare să-L chem pe Dumnezeu Tatăl și mulțumesc că în anul 2000 a făcut și din mine un copil al Lui.
Până atunci eram penticostal. Din 2000 sunt și copilul lui Dumnezeu. M-a născut din nou, m-a botezat cu Duhul Sfânt și când mă plec pe genunchi și stric Tată, el zice, iartă-mă. Poate că sunt aici bărbați și femei care încă n-au gustat iertarea păcatelor, care încă n-au gustat înfierea lui Dumnezeu, n-au gustat împăcarea cu Dumnezeu. Poate ești chinuit de păcat, poate ești tulburat în somnul tău, poate te apasă conștiința și n-ai garanția mântuirii. Și dacă mori astăzi, nu ai încrederea că vei merge în prezența lui Dumnezeu. Este o ocazie și la această înmormântare să-ți pui viața în mâinile acestui Dumnezeu atotputernic. Cheamă-L, invită-L în inima ta și zi, Doamne, vreau să fii și Tatăl meu. Fă și din mine o fiică sau un fiu al cerului. Și Dumnezeu să ierte păcatea, să mântuiască vieți. Ăsta e scopul înmormântărilor, să ne amintim, să plângem, dar să și predicăm Evanghelia, pentru că noi credem că Dumnezeu mântuiește. Și la înmormântări, ca și la anunț, la evangelizări, ca și la duminică obișnuite, și credem că în centrul bisericii rămâne Evanghelia lui Hristos. Dumnezeu să mântuie, Dumnezeu să dea iertare și să binecuvânteze fiecare suflet care a ascultat Evanghelia. Și din nou zic, Dumnezeu să mântuie familia îndoliată și iar Domnul să fie cu ei până la final de viață. Amin. Amin.
Domnul să ne ajute să luăm aminte la această lecție minunată. Împreună cu fratele Gică vom face încheierea de rugăciune. Mulțumim Domnului pentru părtășie și încredințăm în grija Domnului și deplasarea spre cimitir și familia pentru timpul acesta și pentru restul vieții. Tată scump, zorii acestei dimineți au fost rânduite din nou de Tine pentru noi. Ți-ai reînnoit binecuvântările Tale pentru fiecare dintre noi. Și toți cei ce am ales cu ajutorul Tău să fim prezenți în locul acesta, ne-ai binecuvântat să ne facem părtași unor clipe însoțite de Duhul Tău. Și îți mulțumim pentru aceasta. Știu că din nou în această zi ai revărsat prin Duhul Tău ceva mângâieri pentru inimile întristate. Și îți mulțumim. Sunt așa de convins, Doamne, că astăzi din nou ai vorbit celor ce stau la răscruci de drum și își doresc să iau o decizie importantă pentru viața lor. Cred că ai vorbit astăzi din nou celor ce au privit viața într-un mod mai ușuratic și le-ai spus încă o dată că iubești și aștepți. Îți mulțumesc pentru aceasta. Îți mulțumesc de modul în care te-ai dus în străfundul inimii noastre și ai vorbit acolo unde numai Tu știi ce avem. Îți mulțumim pentru aceasta. Îți mulțumim pentru cei ce au fost prezenți aici să Te laude, Doamne, cu vocile lor. Îți mulțumim pentru instrumentele care au răsunat, Doamne Dumnezeu, din acord cu inimile care sunt predate înaintea Ta. Îți mulțumim pentru cuvintele Scripturii care au fost citite, Doamne. Îți mulțumim pentru propovăduirea cuvântului. Îți mulțumim pentru fiecare din cei ce au ales să-și deschide gura în numele Tău și să-L propovăduiască. Îți mulțumim pentru felul în care ai cârmuit toată slujirea de până aici. Îți mulțumim din toată inima. Te rog să fii cu noi mai departe. Ne ducem acolo în grădină unde au plâns așa de mulți înaintea noastră. Și o să mai plângem și noi câteva clipe cu nădejde. Ajută-ne, dar să ajungem acolo. În numele Domnului Iisus te-am rugat. Amin. Amin. Și harul Tău, Doamne Iisuse, dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie și să rămână cu noi toți și în mod deosebit cu familia Popșoară. Amin. Amin. Preocupăm locurile cu câteva momente. Mulțumim Domnului pentru ajutorul care a dăruit la această lucrare. Mulțumim Domnului pentru sebele de veghere, pentru slujba din această zi și atât de acum, în momentul să ne deplasăm spre cimitir, cu rămășițele trupești ale fratelui Reinuț. Pentru că vremea este favorabilă și se poate face lucrul acesta,
ne vom încolona în urma sicriului și vom merge pe stradă până la cimitir, iar acolo va avea loc un scurt serviciu și apoi vom încredința grija Domnului cei 12 copii și familiile lor, cei 22 de nepoți și cei 7 strănepoți. Domnul să vă poartă de grijă. Și Domnul să fie cu voi și voi să rămâneți cu El toată viața, tot restul vieții voastre. Și există nădejde pentru copiii noștri, pentru familiile noastre, pentru că nădejdea aceasta ne-o dă Domnul, pentru că ne ancorăm în El și în cuvântul Său. Mulțumim în numele familiei și a Bisericii tuturor celor ce ați găsit de cuvință să fiți alături de familie și în zilele anterioare și astăzi, pe toți Dumnezeu să vă răspătească și să vă binecuvinteze. Acum puteți să ridicați oare, cântați ceva cu instrumentele. În timpul acesta, cei de la telefonele vor face ieșirea sicriului și apoi acolo în stradă ne vom încolona ca să putem să ne deplasăm în condiții bune